Doamnelor și domnilor, bună seara și bun găsit la știrile Hunedoara TV. Vă invit să urmărim împreună care sunt principalele subiecte ale zilei. În județul Hunedoara a nins astăzi ca în luna decembrie. Meteorologii spun că de 10 de ani nu a mai nins în luna aprilie și temperaturile sunt anormal de scăzute pentru această perioadă. Rețelele de apă și canalizare nu ar mai trebui să fie în secolul 21 lucruri de nerealizat. Cu toate acestea, încă mai sunt localități în județul Hunedoara în care acestea nu au fost introduse până acum. 101 parlamentari aparținând grupului liberal, între care și hunedorenii Carmen Hărău și Bogdan Țâmpău, au inițiat o moțiune de cenzură prin care se atrage atenția asupra crizei fără precedent din mineritul românesc. Asigurații din Valea Jiului care încă nu și-au primit cardurile de sănătate de la poștaș le pot lua de la Spitalul de Urgență din Petroșani. Secția de judo a Colegiului Național Sportiv Cetate din Deva a avut 12 sportivi calificați la turneul final al campionatului național Under 16, însă doar unul a reușit să urce pe podiumul de premiere, iar alți trei s-au clasat pe locul 5. Mai multe amănunte despre toate acestea chiar acum în jurnal. Rețelele de apă și canalizare nu ar mai trebui să fie în secolul 21 lucruri de nerealizat. Cu toate acestea, încă mai sunt localități în județul Hunedoara în care acestea nu au fost introduse până acum. În localitatea Peștișu Mare sunt aproximativ 1600 de locuitori care au făcut cum au putut să aibă apă curentă în case pe banii lor. Acum, primarul Viorel Arion spune că până la finalul acestui an se va ocupa ca acești oameni să aibă rețele de apă și canalizare. În Peștișu Mare mai sunt aproximativ 1600 de suflete care însă nu au rețele de apă și canalizare. Și asta deși localitatea aparține de municipiul Hunedoara și poate că și acești oameni ar trebui să aibă aceleași drepturi, mai ales când vine vorba de lucrurile esențiale, așa cum este apa curentă. Este un proiect care există în primăria Hunedoara din 2009, un proiect în valoare de 11 milioane de lei, de lei noi, l-am pus pe biroul Agenției de Mediu încă din vara anului trecut. Suntem în discuții destul de avansate și noi sperăm ca până la sfârșitul anului să fie deja realizat. Avem studiul de fezabilitate actualizat, avem analiza cost-beneficiu realizată, avem analiza economică, indicatorilor economici realizată. Practic, toată documentația este actualizată și urmează doar ca unitatea de implementare, post-mediu, să își dea acordul pentru finanțare. Locuitorii din localitatea Peștișu Mare sunt încântați de acest proiect și spun că este o investiție prioritară. E bine, nu e bine că vă bagă apă și canal? Păi, cum să nu fie, o părere foarte bună, deci e foarte bine ceea ce face. Să avem și noi, ca și alte sate sau comuni, cum să zic, avem apă, gaz avem, dacă bagă și canalizare, foarte, foarte, foarte bine. Să dea Dumnezeu sănătate și să aibă un Paște fericit. La apă aveți la fântână sau cum? Nu, apă avem, este sursă de apă. Bine, am tras care cum, nu au tras, adică, pe cont propriu, nu, cum să zic, adică am plătit la apă plus, cum să zic, și plătim în continuare. Numărul 1, necesitate, că s-a făcut canalizare, dar pe noi nu ne-a legat la canalizare și am înțeles că fiecare trebuie să plătim, nu știu cât, niște sume foarte mari. Foarte bine. Deci un proiect bun pentru Da, și așteptăm. Peștișul Mare așteaptă așa ceva, să știți. Da. Cum vă descurcați acum? Aveți apă? Foarte, foarte greu. Avem fosele care plătim vidanje, o dată la două luni, milioane, ca să ne putem descurca și noi. Și în sus, acolo pe stradă, nu e apă și de când se tot face cereri pentru făcutul drumului și canalizare și tăti, dar nimic. Bine că l-am votat. Și numai promisiune a fost. Da? Ce să facem? Cu toate acestea, din punctul unora de vedere, mai sunt și alte probleme care ar trebui să fie prioritare pentru administrația locală. Apă și canalizare ăla e bună, dar să facă drumul. Cu drumul avem problemă, nu cu canalizarea, că canalizarea o făcut și anul trecut și acum 2 ani tot o făcut, dar drumul avem foarte prost. Cu asta avem problemă. Nu e asfaltat? Că da. Aici este, dar mai încolo nu e asfaltat drumul. Și urât, mai ales pentru copii care vin la școală, bălci, grop,
altceva nu este. Valoarea acestui proiect este de 11 milioane de lei, iar edilul șef Viorel Arion susține că până în luna decembrie acestui an lucrările vor fi finalizate. În județul Hunedoara a nins astăzi ca în luna decembrie. Meteorologii spun că de 10 de ani nu a mai nins în luna aprilie și temperaturile sunt anormal de scăzute pentru această perioadă. Nici de florii sau de Paște nu vom avea parte de vreme mai prietenoasă. Luna aprilie și-a făcut debutul însoțită de ploi, lapoviță și chiar ninsori. În județul Hunedoara a nins în această dimineață ca în luna decembrie. Fulgi mari de neau căzut și în municipiul Deva, lucru nemaivăzut de aproximativ 20 de ani. Meteorologul de serviciu de la stația meteorologică din Deva spune că temperaturile sunt cu 2-3 grade mai scăzute decât în mod normal. Valorile termice în această perioadă sunt în scădere, caracterizând o vreme relativ rece pentru această perioadă. Cerul, în ansamblu, va fi mai mult noros, pe arii extinse se vor semnala precipitații mixte, mai ales în regiunile de deal, iar la munte va ninge. Cumulate, precipitațiile vor fi destul de însemnate. În intervalul următor, temperaturile minime vor fi cuprinse între minus 4 și minus 6 grade Celsius, iar cele maxime între 5 și 10 grade Celsius. Vântul va sufla slab din sector vestic. Pe arii restrânse se poate semnala în intervalul următor și brumă. Vreme închisă cu temperaturi scăzute și precipitații se anunță și la sfârșitul acestei săptămâni, atunci când creștinii ortodoxi sărbătoresc floriile, adică intrarea Mântuitorului în Ierusalim. Dacă ar fi să ținem cont de ceea ce spune tradiția populară, potrivit căreia cum va fi vremea de flori, așa va fi și în prima zi de Paști, atunci cu siguranță iepurașul va veni cu temperaturi scăzute și precipitații. În masivele Retezat și Parâng ninge de două zile, iar grosimea stratului nou de zăpadă a ajuns la 40-50 de centimetri. Acesta se adaugă peste zăpada deja existentă. În zonele de pe creastă, vântul bate cu putere, e ceață, ninge, iar vizibilitatea este scăzută. Vremea nu este potrivită pentru schiul de tură sau pentru efectuarea unor trasee. Dacă va mai ninge și în zilele următoare, nu este exclus pericolul de producere a unor avalanșe pe văile abrupte. De aceea, salvamontiștii hunedorenii recomandă tuturor celor care practică sporturile de iarnă să nu se aventureze pe munte în această perioadă. Continuăm acum știrile. Sunt copiii la fel ca oricare alții, doar că au anumite deficiențe, fie ele de vorbire, de exprimare sau de adaptare. Cu toate acestea, micuții nu trebuie marginalizați, ci doar ajutați. Așa cum fac și Dana și Daniel Truță din Hunedoara, care au înființat o asociație ce vine în sprijinul părinților care au copii cu acest sindrom. Astăzi a fost organizată o acțiune cu și despre acești copii în Parcul Tineretului din Hunedoara. Ziua Internațională de Conștientizare a Autismului a fost marcată la Hunedoara. Reprezentanții primei asociații înființate în județul Hunedoara dedicată copiilor cu autism au organizat o acțiune cu și pentru acești micuți. E prima acțiune, cred că din oraș, sau nu știu dacă din județ, dar din oraș, într-adevăr este. Este Ziua Internațională a Autismului. Am deschis această asociație din cauza că avem un băiețel cu autism. Am venit nu numai pentru el atât de mult, cât vrem să venim și în sprijinul copiilor cu problema asta. În cadrul centrului nostru avem 9 copii. Statisticile spun că cei de la DSP, de la Deva, spun că sunt 131 înscriși cu acest sindrom, dar neoficial ar fi peste 1000 de copii care, din lipsă de, nu știu, părinții nu conștientizează că copiii au o problemă, zic că este o întârziere în dezvoltare, că fel și fel de motive găsesc și nu merg să consulte un doctor specialist, un psiholog. Ei, făcând terapie, învață foarte mult să se joace, să fie niște copii tipici cum sunt ceilalți copilași de vârsta lor, dar asta doar cu multă terapie. De aceea este foarte bine pentru ei să fie integrați în grădinițe, în școli normale, alături de copii tipici, ca să aibă de unde să învețe lucruri bune și frumoase. Ei sunt marginalizați, acum depinde foarte mult și de modul de interacțiune al copilului, cât de afectat este de autism, nivelul lui de dezvoltare fiind pe diferite paliere, ei așa se dezvoltă. Unii au un coeficient mai ridicat de intelectual, alții mai scăzut și atunci în funcție și de cum vorbesc, de
retragere, unii sunt mai activi, alții mai pasivi. Dovada vie a faptului că micuții cu autism sunt deschiși și pot socializa este Sara, o fetiță de 6 ani. Sunt norocoasă că am mulți oameni și ador că sunt născută chiar aici și sunt cea mai norocoasă fiică pentru că mama mea are grijă prea mult de mine și toată lumea e drăguță cu mine și sunt foarte încântată de asta. Unii dintre cei care îi ajută pe acești copii sunt psihologi, dar cel mai de apreciat lucru este că au ales să fie voluntari la această asociație. Am lucrat și înainte ca și voluntar, dar în străinătate, cu copii cu autism și cu epilepsie și odată ce m-am hotărât să mă întorc în țară, am zis că prima hotărâre va fi să lucrez voluntar cu copiii noștri. Facem terapie 1-1 sau vineri avem 101 parlamentari, aparținând grupului liberal, între care și unedorenii Carmen Hărău și Bogdan Țâmpău, au inițiat o moțiune de cenzură prin care se atrage atenția asupra crizei fără precedent din mineritul românesc. Moțiunea liberală cu numele În lipsa oricărei strategii energetice, copilotul Victor Ponta conduce sectorul minier românesc spre faliment, atinge evident și situația dezastruoasă din complexul energetic Hunedoara, respectiv mineritul din Valea Jiului și termocentralele Mintia și Paroșeni, complex aflat în pragul falimentului, pentru care singura strategie guvernamentală pare să fie aruncatul pe drumuri a salariaților. Complexul energetic Hunedoara are aproape 6500 de salariați care lucrează la minele Lonea, Livezeni, Lupeni, Vulcan și la cele două termocentrale, care au acoperit în 2013 circa 7% din consumul de energie la nivel național. Ce măsuri veți lua pentru a securiza locurile de muncă și pentru a relansa mineritul în zonă? Valea Jiului este o bombă cu ceas, iar acum dumneavoastră sunteți pe punctul să o detonați. Prin lipsa de perspectivă pe care o afișați și deznădejdea pe care o provocați angajaților din sistem. Guvernul a aprobat strategia de privatizare majoritară a companiei, însă același guvern are în plan concedieri colective și faliment. Aceasta să fie strategia guvernului din care faceți parte? Situația financiară din ultimii 2 ani prevestea dezastrul. La 30 iunie 2014, Complexul Energetic Hunedoara anunța o pierdere de 167 de milioane de lei, iar în 2013 compania a avut o pierdere de 147 de milioane de lei, în condițiile în care, la înființare, în 2012, compania a terminat cu un profit de 37 de milioane de lei, se arată în textul moțiunii. Semnatarii documentului mai arată faptul că actuala guvernare nu a făcut altceva decât să folosească marile companii din minerit și energie ca sursă de profit politic și locuri unde să fie angajată clientela de partid. Guvernul Ponta a adus companiile energetice românești la sapă de lemn, le-a predat intereselor de partid, le-a căpușat, le-a stors de resurse în interes de partid. În acest ritm, pentru PSD, guvernarea nu mai este o afacere profitabilă. Acum că planul le-a reușit aducând aceste societăți în insolvență și îndeplinindu-și misiunea de a le restructura, indiferent de costurile sociale și de dramele personale ale angajaților din sistem, să-i ajutăm pe cei responsabili să iasă din scenă, mai spun semnatarii documentului. Moțiunea În lipsa oricărei strategii energetice, copilotul Victor Ponta conduce sectorul minier românesc spre faliment, va fi discutată în Parlament marți, 7 aprilie 2015. În mai puțin de o săptămână, creștinii ortodoxi sărbătoresc Învierea Domnului. Așa cum prevede tradiția, de pe mesele hunedorenilor nu vor lipsi nici în acest an preparatele din carne de miei. La Petroșani au apărut deja în piețe primii miei. Dacă ieri în piața centrală din municipiul Petroșan nu se zărea niciun miel sau ied și erau expuse doar afișe cu un număr de telefon pentru comenzi, astăzi încă de la prima ora a dimineții crescătorii au venit cu miei la vânzare. Chiar și așa puțin sunt cei care se încumetă să cumpere datorită prețurilor destul de mari. Ce părere aveți de prețurile la ied? Sunt destul de scumpe, după părerea mea. E scump. Nu, 25 nu dau. E foarte scump. Față de anul trecut? E scump. Am trecut, a fost cu 20. Prea scumpe, mami. Eu am auzit 23, dar 25 e mult. Ce veți pune pe masa de Paște? Mai să mai tot am să iau miel până la urmă. Miel, ied aș vrea. Astfel, chiar dacă mielul sau iedul nu ar trebui să lipsească de pe masa tradițională de Paște, cumpărătorii spun că sunt nevoiți să îl înlocuiască cu carnea de porc, vită sau chiar de pui. Veți mai lua miel de Paște? Nu iau. Iau mai bine carne de porc și carne de vițel.
Nu voi lua. Mai bine prefer, eu știu, o găină, un curcan, așa ceva, sau porc. Dacă prețurile se vor modifica, rămâne de văzut. Însă cel mai probabil, pe ultima sută de metri, comercianții vor lăsa din preț atât cât va fi necesar ca să poată vinde. Asigurații din Valea Jiului, care încă nu și-au primit cardurile de sănătate de la poștaș, le pot lua de la Spitalul de Urgență din Petroșani. Asigurații din Valea Jiului, care încă nu și-au primit cardurile de sănătate de la poștaș, le pot lua de la Spitalul de Urgență din Petroșani. Cei care încă nu au intrat în posesia cardurilor n-au decât să caute în lista din baza de date a Casei Județene de Asigurări de Sănătate, iar apoi să se prezinte joia la biroul deschis în cadrul Policlinicii Spitalului de Urgență din Petroșani. Noi am afișat pe site-ul Casei de Asigurări. Cu numele se regăsesc persoanele care au fost returnate cardurile naționale de sănătate. Deci, ca să poată să ridice, au nevoie de o copie după buletin. Cu această copie după buletin, dacă s-au regăsit pe acea listă, joia, de la ora 10 la ora 15, noi ne aflăm în Petroșani, la sediul nostru, punctul de lucru de aici, și încercăm să rezolvăm pe toată lumea care vine. Mitroi Aurică? Da. Așa, poftiți. Biroul Casei Județene de Pensii se deschide o singură dată pe săptămână, joia. Cei care vor să-și ridice cardul de sănătate și nu l-au primit, trebuie doar să se regăsească pe listele afișate pe site-ul Casei Județene de Asigurări de Sănătate. Actul este obligatoriu începând cu luna mai și va fi folosit când o persoană se prezintă la medicul de familie sau chiar la urgență. Cardul de sănătate va fi activat la prima vizită a pacientului la medic. De câțiva ani a intrat în tradiția Bibliotecii Județene să organizeze la început de aprilie mai multe concursuri atractive pentru copii din ciclul primar, cu ocazia Zilei Internaționale a Cărții pentru Copii. Aceste competiții au ca scop principal formarea deprinderii de a citi, dezvoltarea imaginației, stimularea creativității și cultivarea talentului literar și artistic. Biblioteca Județeană Ovid Densu și Ianu Hunedoara Deva a organizat cea de-a 10-a ediție a acțiunii cultural-educative Ziua Internațională a Cărții pentru Copii, în cadrul căreia au fost premiați câștigătorii concursurilor Dacă aș fi scriitor și Dacă aș fi ilustrator. Concursurile, desfășurate pe două secțiuni de vârstă pentru clasele 1 și a 2-a și respectiv a 3-a și a 4-a, au avut mai multe etape, iar misiunea juriului format din bibliotecari nu a fost ușoară în ceea ce privește desemnarea câștigătorilor. Membrii juriului au premiat cele mai bune lucrări realizate după 8 povești și basme celebre, acestea fiind Doi feți cu stea în frunte, Frumoasa din pădurea adormită, Jack și vrejul de fasole, Lebedele, Prințul Broscoi, Prostia omenească, Ridichea uriașă și Scufița roșie. În total au fost acordate 20 de premii și mențiuni pentru elevi din ciclul primar. Intenția noastră este să dezvoltăm imaginația copiilor, să le oferim ocazia să-și manifeste talentul literar și artistic, să aștearnă pe hârtie întâmplări inspirate din poveștile îndrăgite, scrise de autori români și străini, și să realizeze coperțile acestor povești. În mod firesc, copiii s-au bucurat foarte mult pentru premiile primite. Unii au fost chiar surprinși de rezultatele pe care le-au obținut. Nu m-am gândit că o să reușesc să câștig așa ceva. M-am gândit la această poveste pentru că îmi place foarte mult. Cum se numește povestea? Scufița roșie. Ești bucuroasă că ai câștigat? Sunt foarte bucuroasă. Festivitatea de premiere s-a încheiat ca în fiecare an cu o frumoasă paradă a costumelor reprezentând personaje din poveștile aflate în concurs. Ziua Internațională a Cărții pentru Copii se organizează pe 2 aprilie, când este celebrată data de naștere a celebrului autor de povești Hans Christian Andersen. Vă invit să urmărim în continuare grupajul de știri pe scurt. Mai multe persoane suspectate de infracțiuni economice pe internet au fost duse la audieri în urma unor percheziții domiciliare care au avut loc miercuri dimineața. La acțiune au participat polițiști specializați în combaterea criminalității organizate din Craiova, Timișoara, Mehedinți, Hunedoara și Buzău, împreună cu procurorii DIICOT, Biroul Teritorial Mehedinți. Potrivit anchetatorilor, în perioada 2013-2014, mai multe persoane s-ar fi constituit într-un grup infracțional organizat, care ar fi
acționat pe raza județelor Mehedinți, Dolj, Hunedoara, Buzău și Timiș, având ca principală preocupare săvârșirea unor infracțiuni contra siguranței și integrității sistemelor și datelor informatice. O parte din membrii grupării infracționale prin fals informatic, folosirea unor programe informatice și tehnici de manipulare a datelor identității unei persoane sau a unei instituții, ar fi obținut în mod ilegal date confidențiale de tip bancar, aplicații de comerț electronic sau informații referitoare la carduri de credit. Ulterior, membrii grupării ar fi comercializat pe internet atât programe informatice care acordau dreptul de acces la diferite servere, dar și date confidențiale bancare. Alți membri ai grupării infracționale, prin folosirea datelor de card de credit obținute ilegal, ar fi efectuat operațiuni financiare în mod fraudulos, prin încărcarea sau descărcarea unor instrumente de plată electronică, precum și transferând fonduri prin utilizarea datelor de identificare ce permit utilizarea unor astfel de instrumente de plată electronică. Prejudiciul calculat de oamenii legii este de 4 milioane de dolari. Ieri, la sediul Poliției Municipiului Hunedoara s-a prezentat o hunedoreancă în vârstă de 76 de ani care a reclamat faptul că în data de 31 martie, o tânără în vârstă de aproximativ 20 de ani s-a prezentat la ușa apartamentului acesteia și s-a recomandat ca fiind reprezentantă a unui cunoscut supermarket din Hunedoara, care cu ocazia sărbătorilor pascale oferă persoanelor în vârstă diferite cadouri. După plecarea tinerei din apartament, femeia a constatat că din locuință îi lipsesc diferite sume de bani. În cauză s-a întocmit un dosar de cercetare penală pentru săvârșirea infracțiunii de furt, polițiștii efectuând cercetări în vederea identificării suspectei și a recuperării prejudiciului. Pentru a nu deveni victime ale acestui gen de infracțiuni, polițiștii vă recomandă să nu permiteți accesul în locuință persoanelor necunoscute, chiar dacă acestea pretind că sunt reprezentante ale unor companii furnizoare de servicii publice sau vânzători ambulanți, dacă nu aveți garanția identității acestora. Dacă aveți suspiciuni cu privire la persoanele care vă oferă diferite servicii, solicitați sprijinul unui vecin de încredere și apelați poliția la numărul unic de urgență 112. Echipajele de pompieri care acționează pentru stingerea incendiilor și limitarea pagubelor produse de acestea au intervenit ieri la două incendii. Astfel, în jurul orei 10 și 14 minute, detașamentul de pompieri Hunedoara a intervenit în municipiul Hunedoara pe strada Transilvaniei pentru stingerea unui incendiu izbucnit la un bloc de locuințe dezafectat. S-a intervenit cu o autospecială de lucru cu apă și spumă, un ofițer și 5 subofițeri. În urma incendiului au ars deșeuri textile. Cauza probabilă a fost foc deschis în spații închise. În jurul orei 22, detașamentul de pompieri Deva a intervenit în municipiul Deva pe Alea Crișului pentru stingerea unui incendiu izbucnit la o garsonieră. S-a intervenit cu autospecială de lucru cu apă și spumă și 6 subofițeri. În urma incendiului a ars o hotă electrică. Cauza probabilă a fost un aparat de gătit nesupravegheat. Luăm acum o scurtă pauză de publicitate, dar revenim peste doar câteva momente. Continuăm jurnalul cu informații din sport. Înotătorii de la Clubul Sportiv Școlar Hunedoara au pășit cu dreptul în noul an competițional. Au câștigat 5 medalii la campionatele naționale de not rezervat seniorilor, tineretului și juniorilor de la Bacău. Alexandru Bădeață a fost vedeta delegației hunedorene. Înotătorii de la Clubul Sportiv Școlar Hunedoara și-au trecut în palmares 5 medalii la campionatele naționale de natație rezervate seniorilor, tineretului și juniorilor, ce s-au desfășurat în bazinul olimpic de 50 de metri de la Bacău. Alexandru Bădeață a fost liderul echipei, cucerind 3 medalii, un titlu de campion național în proba de 400 de metri mixt, o medalie de argint la 200 de metri mixt și o medalie de bronz la 200 de metri spate, toate la nivel de seniori. Celelalte două medalii de bronz au fost câștigate de Andra Mălina la categoria tineret în probele de 100 de metri fluture și 100 de metri liber. Ambii sportivi sunt antrenați de Anca Băjan și alți înotători hunedoreni au dat bine din brațe și picioare în apă, fiind foarte aproape de o prezență pe podiumul de premiere. Senioara Adelina Buzdugan s-a clasat pe locul 4 în cursa de 200 de metri și pe locul 5 în cursele de 50 și 100 de metri bras.
La un pas de medalie a fost și ștafeta masculină de 4 ori 100 de metri liber formată din Andrei Păduraru, Norbert Maier, Raul Bădărău și Adrian Sava, care au ocupat locul 4 la nivel de juniori. Clasări pe locul 5 au mai reușit Raul Bădărău la 200 de metri liber juniori, Andrei Păduraru în cursa de 200 de metri spate juniori, Viviana Ilucă la 100 și 200 de metri spate junioare. Secția de judo a Colegiului Național Sportiv Cetate din Deva a avut 12 sportivi calificați la turneul final al campionatului național Under 16, însă doar unul a reușit să urce pe podiumul de premiere, iar alți trei s-au clasat pe locul 5. Performanțe notabile dacă ținem cont că la întrecere au participat 350 de sportivi. Judoca Alexandru Ilie, legitimat la Colegiul Național Sportiv Cetate Deva, a câștigat medalia de bronz la turneul final al campionatului național de judo rezervat juniorilor 3, sportivi cu vârste sub 16 ani, desfășurat de curând la Focșani. Secția de judo a CNS Cetate Deva a avut 12 sportivi calificați la faza finală a campionatului național Under 16, însă doar Alexandru Ilie a reușit să urce pe podiumul de premiere la categoria plus 81 de kilograme. După ce a câștigat pe tatami 4 meciuri în care a reușit să-i învingă pe unii dintre favoriții întrecerii, Alexandru Ilie este deloc din Hațeg și practică judo de 2 ani, fiind inițiat în acest sport de Alexandru Frențon de la Clubul Orășenesc. Ilie, care acum este pregătit de profesorul Daniel Gârbovan, a luat medalia de bronz și anul trecut la Under 15. Alți trei judoka de la CNS Cetate Deva au fost foarte aproape de a câștiga o medalie, însă au pierdut meciurile pentru bronz. S-au clasat pe locul 5 Raluca Iang, categoria 40 de kilograme, Denisa Ghearbă, categoria 70 de kilograme și Eduard Pascu, categoria 73 de kilograme. La turneul final al campionatului național de judo al juniorilor 3 de la Focșani au participat în total 350 de sportivi de la 82 de cluburi din întreaga țară. Au concurat câte 20-25 de sportivi pe fiecare categorie. Temperaturile se mențin scăzute atât la noapte cât și pe parcursul zilei de mâine. Cum va fi vremea mai exact în următoarele 24 de ore, aflăm chiar acum. La noapte se vor semnala averse de ploaie și nisoare în toate localitățile din județ. Minima nopții de minus 3 grade Celsius va fi înregistrată în Uricani. Minus 2 grade vor indica termometrele în Hunedoara, minus 1 grad va fi în Petroșani, Petrila și Hațeg. 0 grade vor fi la Orăștie, Brad și Gioagiu, iar singurele temperaturi pozitive de 1 grad Celsius vor fi întâlnite la Simerea și Călan. Mâine se anunță precipitații în toate localitățile din județ, iar maximele zilei vor atinge 6 grade în Simeria și Călan. 5 grade vor indica termometrele în Hațeg, Orăștie și Gioagiu. 4 grade vor fi în Hunedoara și 3 în Petroșani și Petrila. Cel mai frig va fi la Uricani, unde se vor înregistra doar 2 grade Celsius. Rece și închisă este vremea și în Deva. 0 grade se vor înregistra în această noapte, iar maxima termică a zilei de mâine va fi de 6 grade Celsius. Va fi o zi cu vreme instabilă, cu cer parțial noros, fiind posibile și averse de ploaie. Cu aceste informații încheiem jurnalul de știri, dar rămâneți alături de Hunedoara TV. Urmează rubrica Locuri de muncă vacante în județul Hunedoara, iar de la ora 19, emisiunea Punctul de vedere cu Mircea Mihuleț. Eu vă mulțumesc pentru atenția acordată și vă doresc o seară frumoasă în continuare. La revedere!